Hei bună, eu sunt Daria, iar acesta este un nou vlog de YouTube, iar astăzi vă voi arăta ce se află în geanta mea. Aceasta este. Așa că haideți să începem. Primul lucru care se află în geanta mea este gumă, pentru că mie îmi place guma. Un pachet de șervețele uscate. Am și un pachet de cele umede. Telefonul. Bani. Un parfum care miroase bine. Un elastic. Încărcătorul meu. Și un luciu de buze care o să mă dau acum. Ok, miroase foarte bine. Așa arată și luciu. Ok, și cam atât a fost și cu acest vlog. Nu uitați să dați un like, un share, abonați și să-mi dați un follow de asemenea și pe și de TikTok și de Instagram. Eu am fost Daria, vă pup. Pa!